Băi, fântâna! Ia să mă uit la fântână. Hai, ia apa aici, Corneli. Unde e apa? E aici, uite ea. Făi de mine. Băi, ești nebun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tuburi. Și uite unde e apa. Da, mă. Câte tuburi sunt? 1, 2, 3, 4, 5. 6 tuburi. Cât este? Ia calculăm. Păi dacă are 80, 6 ori 8? Zi! Da, zi tu. Are 80 tuburi și ori 6? Cum 80 tuburi și ori? Băi, de aici până aici, da. Are 80. N-are un metru. Nu? Băi, un tub, bă, de ăsta, de aici, da, până aici, are 80 cm. Da. Și 6 tuburi, 6 ori 8, cât e? Hei! 6 ori 8. Cât e? 42. Cât e mai 6 ori 8? He? Scoate calculatorul. Scoate calculatorul. Ui, băiete. 6 ori 8, 48. Ce uite alea cum te apă. Doamne, Maica Domnului. Hai să ne uităm în beșe. Vino încoace, vino încoace. Băi, pădurea asta... Cât e 6 ori 8? S-a venit apa aici. Cât e 6 ori 8? 48. 6 ori 48. Și? Și 48 de metri, dar și are 48 de metri. Și 48 de metri. 6 ori, tu ai pus 6 ori 8, nu? Păi da, 6 ori 48. Hei, și 4 metri. 4 metri 80. Păi da, mă. Nu 4 metri. 48. 4 metri 40. Băi, 6 tuburi, da, ori 80. 6 ori 48, 5 metri. Păi nu-i 5 metri. 4 metri 80. Păi așa am zis, 4 metri 80. Păi da. 4 metri 80. Pe urmă mai calculează cât metri ai pântăra? De 15. Cât? 10 metri, 12, 11 metri. 11 metri. 11 metri de apă. Păi, trebuie să sunăm domnul Turcea să vină să scoată apa. Eu leacă și apă iară până când se face sară, dai bătăi. 6 ori 8. 48. 42. Cine o să Dar unde ai fost când... Ai stat sub bancă? 6 ori 8, 42? 42. Ești prost eu sau prost? Zi, 42. 6 ori 8, 42. Cum zici că e 48? 42 plus 6. Stai că ți arăt acum încă o dată, ce atent, dacă... Deci, un tub are 80. Un tub din? De fântână. Ah. Sunt 6 tuburi. Da. 6 ori 8? 48. 42. Ți-am zis că e 42. Da. Nu știți voi ați făcut matematica cu... Băi, velule. Apia lui Vișară. Da. Ești de acord. Cu și cu 6 ori 8. 48. Nu, 42. Eu am dat. Dacă e 42. Băi, eu am făcut matematică cu domnul Ghelia. Nu știu. Eu am făcut cu Haber. Haber nu. Cu domn profesor. Șarban. Am făcut și eu cu ea. El m-a votat 48, nu 48. Domn profesor Șarban? Dar ce zici Haber? Cred că era Haber. Domn profesor, dacă vedeți video ăsta să nu vă supărați, da? Așa văd și de toată lumea și da. Nu, așa ai zis? Așa e. Dar domn profesor a fost un profesor din nota 1 milion. M-a învățat matematică. Examenul a fost de recent. Acum eu urât în 6 ori 48, dar să vă zic eu tabla mulțării. 1 ori 1, 1, 1 ori 2, 2, 1 ori 3, 3, 1 ori 4, 4, 1 ori 5, 5, 1 ori 6, 6. Dacă vreți să vă zic și pe ce e cu 2. 5 ori 2, 10, 5 ori 3, 15. 10, 1 ori 10, 10. Știu și pe aia cu 9. 9 ori 1, 9. 9 ori 9, 99. Cât e 9 ori 9? 9, 7, 63. 9, 8, 72. 9 ori 5? 4, 5. 9 ori 1? Nu.